Salutare tuturor, sunt Ani și bine v-am găsit la un absolut nimic. Suntem la țară, cel puțin eu, la sărbătoarea, așa zis, a bujorului, care se pare că constă în masă, grătar, belecol. A bujorii sunt aceste flori drăguțe pe care deocamdată pe aici nu sunt chiar așa multe, dar se pare că sunt pe câmpul din apropiere sau așa. Abia uită la ele. Și da, suntem aici cu rudele, cu prietenii, cu tati, cu mami și cu toți auți în țar ceilalți. Suntem aici, ne plictisim, cel puțin eu mă plictisim, și pe Justinel. Justinel, ce faci? Justin! Ce faci, bă? Ia spune, ce vrei să ne transmiți nouă la cameră? A? Ce vrei? Spune ceva despre sărbătoarea asta, tu știi ce e aia, sărbătoarea bujorului. Nu? Deloc? Poate o să aflăm când mergem să dăm un tur. Mergem să dăm un tur la orașul? Să le arătăm și noi ce e pe aici, dar e mai mult un bâlci, ceva de genul. Mai multă nebuneală, mai multă prosteală și mai multă bere și semințe și înghețături și parașuturi. Mergem să le vedem? Și a fost o horă. Haideți să le filmăm pe toate și poate o să vi le arătăm și vă o să vedem dacă mai avem timp. Să dea mea mândruță, mă! Bine, bine! Șa-șa! Am găsit și niște bujori pe aici, uitați-vă prin spate, uitați-vă cât sunt, deci e plină zona de bujorei. Oameni prin spate care adună bujori pe aici, Cristiana, mama și toți ceilalți. Deci da, zona asta este plină de bujorei, bujori și toate chestiile astea nebunești. Deci da. Stai așa că nu știu ce să mai zic, să mă mai gândesc. Am întrebat și o lumea pe aici, dacă știu și, nu știu, de ce înseamnă aici, de ce am venit toți aici la bujori, la chestii, bine, mai rog, mă rog, rudele. Nu știm de ce am venit aici, pur și simplu am venit la sărbătoarea bujorului, care se pare că nu este niciun fel de sărbătoare, este doar o sărbătoare nesărbătoare. Este sărbătoarea bujorului, undeva mai situată, se bea cola, semințe, se beau semințele, se mănâncă grătare și se dau un parașuturi. Și o să prezentăm și parașuturile. O, dar vai, mulțumesc. Și doamnele și tot ce se uită la mine, vă doresc acest bujor împreună cu fratele meu Gabriel. Eu l-am care... Nu. Madame. Minte. Absolut. Tu. Nu. Cum zice și proverbul latin, veni, vindi, vinsi, am venit, am văzut, ne-a plăcut, am plecat. Cam mare diferență de cuvinte, dar nu contează. Acum o să mergem direct, dacă o să... Bă, dar eu am 18 ani, bă. Chemați, bă, șoferul, că intrăm în altă benă. Să fiți roșii în bujori ca acest buzoraș.